First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this. Simplele și onestele mele opinii ca și instructor auto după 2 ani de zile. Eu sunt Ben și astăzi e 8 iulie 2023. Suntem la Tarnița, aici în apropiere de Cluj-Angeles și astăzi se împlinesc fix 2 ani de când am luat atestatul de instructor auto. Și e fain, nu? E fain că sunt în hamac. Mă gândeam inițial să fac vlogul ăsta altfel, cu microfonul, cu trepiedul, cu nu mai știu ce, dar până la urmă am găsit portița asta de liniște, dacă pot zic așa, și așa repede pe improvizație îi dăm de zile. De la videoclipul ălălalt, o să vă las prima parte aici în descriere, până în momentul prezent s-au schimbat multe, în ideea în care ziceam la un moment dat acolo că îs pro mașini electrice, vreau mașini electrice, să mergem înspre electrificare, automatizare, hibrid și așa mai departe. Mă văd, din păcate, doborât aproape de sistem, bătut de sistem, sau nici nu știu cum să-i zic, la chestia asta, în ideea în care suntem un neam de săraci, cum ar veni, gen, nu, marea majoritatea mașinilor îs diesel, 1.9 TDI, 2.0 TDI, 1.5 DCI, tot mai motorină în sus, motorină în jos. Sunt prea puține școlile de șoferi care au și bagă pe mașini de școală benzină, GPL să zic, sau electrice. Eu sunt într-adevăr și aici așa în Cluj câteva firme care au mașini electrice, dar la 2 ani după mă văd aproape inutil în domeniul ăsta, în ideea în care deja mi-am completat permisul, că am zis că uite o șopârlă, s-a băgat în frunze pe aici, nu cum să vă arăt. Bine, mi-am completat permisul de conducere tocmai în a mă stimula să mai învăț, să mai văd și altă perspectivă din cabina camionului, să văd cum e când ești pe motocicletă, de ce trebuie să lași mult spațiu motociclistului când tu ești în mașină, la autobuz și așa mai departe. Ziceam că mă văd inutil în ideea în care e 2023, era pe atunci, acum 2 ani, 2021 și erau mașini electrice și atunci și acum ar să fie din ce în ce mai multe pe străzi. Mă văd inutil în ideea în care trebuie să explic omului despre ambreiaj. Cum Dumnezeu în 2021 să mai stau să mai explic despre ambreiaj, când eu consider că sunt mai multe decizii de luat ca și individ, nu trebuie să știi neapărat când trebuie să schimbi vitezele, când deja îți mașinile cu cutie automată și electrice. Asta odată. Și legat de faza cu doborât de sistem, mă refer la faptul că efectiv simt lipsa digitalizării. Îmbătrânirea sistemului ăstuia în care se desfășoară examenul, adică e un sistem îmbătrânit, adică e o parcare dezafectată în care desfășoară activitatea. Vine examinatorul într-o parcare din asta, nu știe exact când începe examenul, când se termină. Îs 3 zile pe săptămână, luni, miercuri și vineri, în care e posibil să fie examen. Din cele 5 zile de lucru, dacă stai 6 ore la examen, practic îs, în ghilimele, pierdute. Tu ca și instructor nu produci bani, ceilalți cursanți nu pot să conducă pentru că ești blocat acolo într-o parcare dezafectată, după cum ziceam. Și paradoxul e că îți cumperi o pizza, da? Îți cumperi o pizza, te duci la frizer, te duci la dentist, peste tot ai aplicație, vezi tot timpul orarul, când e disponibil următorul loc la dentist, spre exemplu, la frizer și așa mai departe. Când se liberează un loc, ești notificat, ți se dă notificare acolo, bă, s-a eliberat un loc și așa mai departe. Ei, aici e haos. Doar instructorul, în cel mai bun caz, știe orarul. Cursanții nu știu orarul numai așa de pe o săptămână pe alta, sau depinde, nu, când reușești să-l faci, cât e de mare gradul de înțelegere între instructor și cursant. Dacă ar fi partea asta digitală și normală, zic eu, atunci nu s-ar mai termina examenul la ora 2, că nu. Dacă pică repede cursanții, nu scoți nici mașina din parcare, pac, normal, o pleca mai repede și examinatorii acasă, au reușit și instructorul să-și termine treaba, s-a dus în treaba lui să facă alte ore cu ceilalți cursanți și îi un picuț de lipsă de organizare în sistem. De asta zic că simt lipsa digitalizării. Involuntar îi încurajată chestia asta așa cu lucru
angroșa în detai, în ideea în care prin absurd, normal, cam pe la 8:30 se începe examenul, se strigă listele așa, cum vorbesc eu acum cu voi, prin viu grai, în loc să fie pur și simplu deja setate listele respective. Bă, nu știu, te cheamă Florian Costel, la 11:27 fii în parcarea X, nu se poate face chestia aia. De asta zic că se pierde foarte mult timp. E așa o adunătură din asta ca de oi în parcarea dezafectată, aici așa în Cluj Angeles, cum îmi place mie să zic și după cum lumea crede că la Cluj, mamă, e fan și soare. Nu e chiar așa, în unele chestii. Ori poate că sunt eu prea extrem la exemplu pe care îl dau și în domeniul în care îmi desfășor activitatea și da, asta e partea nașpa a digitalizării ăsteia. Voiam să zic că se încurajează efectiv lucru angroșa în detai, că ca și instructorul să începi examenul, să zic, la 8:30, după aceea nu știi când se termină examenul, când intră cursantul să-și ia permisul, după aceea teoretic nu, joburile sunt de câte 8 ore, nu, ești încurajat să stai să lucrezi câte 10, câte 12 ore, că sunt mulți oameni la rând care așteaptă și na, vezi tu că nu știu dacă neapărat e încurajat, pe cât de mult e de la sine înțeles că nu e un job normal. Mi s-au făcut și mie reclamații, vezi bine, Doamne, că m-am dus să donez sânge și mi-a luat zi liberă, că nu pot să donez sânge, că vezi bine, Doamne, tu poți să ții liber când vrei, ceea ce nu mi se prea pare normal, în fine. Dar astea sunt alte mici detalii din astea, mai mult sau mai puțin semnificative. După cum ziceam, astăzi suntem la fix 2 ani după ce mi-am luat atestatul de instructor și într-adevăr nu mai am chef, nu mai vreau să mai fac chestia asta, e ok, a fost mai bine decât să duc ghiozdanul în pandemie la Glovo și la Food Panda sau la mai știu eu ce, nu că ar fi asta o problemă, că nu fug de muncă sau mai știu eu, dar am ajuns, am făcut level maxim, mi-am îndeplinit obiectivele și mai departe eu nu mai văd un obiectiv mult mai mare în a-l cuceri în domeniul ăsta până când să, nu știu, să se eficientizeze un pic partea asta a sistemului și a examenului. Așa că vreau un job normal, 8 ore, bonuri de masă, chestiile alea pe care nu le prea ai la o firmă românească, din păcate, că nu te prea simți, nu știu cât de apreciat, oricât de mult aș vrea să, nu știu, să dau așa din burtă cum ar veni, că antreprenoriatul românesc și că se poate și din alea erau vise de-a mele de acum 4 ani în care credeam că se poate. Acum nu neapărat că nu cred că se poate, dar sunt conștient că e mai dificil. Deci e foarte dificil și parcă mai degrabă ți se bagă bețe în roate decât să fii încurajat să devii antreprenor sau să inovezi sau să vii cu o idee nouă și asta e marele dezavantaj, dacă pot să zic așa. Și mulți dintre noi preferă să meargă efectiv la corporație, la un job stabil, un job normal și unde sunt toate condițiile ok. Da, cam asta e de moment cu mini-relatarea mea, așa spontană de aici, de la Tarnița, legată de cum au trecut ăștia 2 ani. Vedem în continuare ce o să mai fie, dacă o să rămân în continuare instructor, dacă nu pun înapoi chestii pe raft, sau cine știe. Bine, asta zic acum în glumă, dar adică în glumă. Știți că am pus oricum și folie de telefon, am făcut tutorialul ăla, deci nu e ca și cum aș duce lipsă de lucru. Așa, apropo, mare dezavantaj pe care îl văd aici, că acum îmi pică fisa, că uiți, dacă nu-ți notezi și n-ai așa un script cum îs eu, așa, tot pe spontaneitate, mare dezavantaj e că stai foarte mult timp jos, într-o poziție incomodă, în ideea în care mașina pe care îmi fac eu treaba e foarte incomodă pe locul pasagerului, deși ziceam la un moment dat că nu mă interesează mașina pe care îmi desfășor activitatea, ci mă interesează mai degrabă ca mașina din punct de vedere mecanic să funcționeze. Acum mi-am schimbat total părerea despre asta, în momentul în care stai câte 10-12 ore la lucru, că
No, trebuie să lucri, vorba aia, să pari harnic. E foarte, foarte deranjant, efectiv, mediul de lucru. În fine, ăștia suntem, fraților, îi dăm mai departe. Ei, că mi se dă hamac în partea asta aici. Ăștia suntem. Că pică hamacul. Ori pic în lac. Nu pic. Dacă nu, oricum, îi filmată toată chestia și voi puteți râde în continuare dacă pică aici în părău. No, ăștia suntem, fraților. V-am lăsat. Ne auzim în continuare cu celelalte vloguri din prezent, că ăsta poate apuc să-l postez asta sau cine știe. Oricum, ne auzim și ne vedem. Sănătatea bună, grijă de voi, share, like și subscribe și vă las cu vederea asta faină de aici din hamac. Sănătatea bună!